Pare că atunci când spui relație toxică, te referi de fapt la o relație disfuncțională. Așadar, ce este o relație disfuncțională? Este o relație în care nevoile tale de siguranță nu sunt satisfăcute sau unde se reactivează traume vechi. Și așa te pierzi, încercând să repari ceva ce oricum n-a fost niciodată stabil. Aș vrea să te ajut să identifici mai bine tipul de relație disfuncțională pe care ai experimentat-o. Așa că o să-ți aduc înaintea ta 4 tipuri de relație toxică / disfuncțională. Vorbim despre relația anxios-dependent, narcisist codependent, relația fuzională, relația salvator-victimă. Am ales să vorbesc despre aceste 4 tipuri, dar să fii sigur că există și altele. Aș vrea să te ajut să înțelegi mai bine ce a însemnat pentru tine toxic. Uneori este vorba despre un control subtil, alteori este vorba despre o teamă de abandon sau despre nevoia de validare constantă. Toate astea pot crea o relație intensă, dar nesănătoasă. Dacă ai trecut printr-o astfel de relație, să știi că nu ești singur. Vrei să vii cu mine înapoi la tine? Scrie-mi în comentarii, am fost acolo. Follow pentru mai multe insight-uri. Te îmbrățișez!